Am semnat, eu puteam să nu semnez, dar am semnat din simplu motiv că mi-era soveste, mi-era rușine să nu semnez. Pentru că deodată de la o poștă se vede că această hotărâre e pur politică. Ea n-are, de fapt nu are, cum s-ar spune, nici în clin, nici în mânică, cu filologia, că acolo nu sunt filologi între cei care au adoptat această hotărâre. Este una politică și asta mă indignează pe mine, pentru că după ce s-a folosit de atâtea ori problema limbii în probleme, în chestiuni politice, vă zic, s-a mai dat odată o lovitură, vă zic, limbii moldovenești, statul, statalitatea, aici e principal, nu e vorba de ele, dar statalitatea se ruinează prin chestia asta. Limba română, impunerea acestei probleme Moldovei, este un fel de calul Traian, pe care știți ce înseamnă calul Traian, ne pune în orașul nostru la un introdus și după aceea, vă zic, un fel de răzvrătire și se face un complot aici în oraș, în țară, și se schimbă, vă zic, statalitatea, se schimbă puterea și vin la putere cei de peste Prut. Ceea ce pe mine nu mă aranjează. Eu vreau ca Moldova, având o singură șansă istorică, a avut-o pe care aș folosit-o în 91 când s-a destrămat Uniunea Sovietică, să revină la statalitatea ei, care a fost statalitate istorică. Și de ce ne-am bucurat cu toți și am acceptat. Nu strigam noi atunci, prin anii 92, Unire Moldoveni, 91-92. 89. Unire Moldoveni. Și i-a aranjat pe toți. Românii atunci tăceau. Acceptau această lozincă. Și o lozincă asta ne-a unit. Lozinca asta ne-a ajutat pe noi să creiem statul reînnoit Moldova. Și după asta noi trebuie să ne dezicem, hai să ne amintim de această lozincă Unire Moldoveni și de fapt această declarație este, putem să-i punem titlul Unire Moldoveni și iată ce vrem noi. Eu mă gândesc că, eu aș fi de acord, în genere, că nu trebuie să facem mari discuții limba română. Nu zicem că limba română, moldovenească sunt diferite, nu seamănă și e o limbă, dar în situația asta ea este folosită, problema asta, ca chibritul aruncat peste gaz. Uite ce se întâmplă în Ucraina, da? Dar lucrul ăsta, Maidanul ăsta poate să se întâmple și la noi. Uite, un Maidan noi am avut în Transnistria, al doilea Maidan se începe în Gagauzia. Mai vrem încă, vă zic, să facem un... La 7 aprilie l-am avut. 7 aprilie am avut, vă zic că cât e, și Curtea Constituțională, în loc să aplaneze chestiile, să facă, vă zic, un fel pace, împăciire în popor, a aruncat acest chibrit pe rugul politic. Pentru că el, numai din punctul ăsta de vedere nu trebuie să facă. Asta e o provocare. Provocare făcută la comanda celor de sus ai noștri, dar ei primesc indicații de la București.